nouă suntem lângă tine. Am urmărit împreună cum s-a dezvoltat orașul. L-am privit împreună cum a trecut prin bune și rele. Ne-am implicat împreună cu tine și am crezut în viitorul Reghinului. Urmărește Panoramic, o emisiune dedicată evenimentelor ce schimbă orașul nostru. Suntem sursa ta zilnică de informație, jurnaldereghin.ro, site-ul de unde peste 20.000 de vizitatori din toată lumea sunt la curent cu ultimele știri din Reghin. Jurnaldereghin.ro, locul unde ai citit cele mai importante știri din Reghin. Aici ai trăit împreună cu noi clipe fericite din viața comunității, dar ai descoperit și momentele critice prin care a trecut societatea reghiniană. Jurnaldereghin.ro, știri, rubrici utile sau reportaje, toate de interes local. Jurnaldereghin.ro, cel mai vizualizat site din Reghin. Jurnal de Reghin, aici se întâmplă, aici afli. Un proiect MX Media. Tu, ai curaj să trăiești precum o fac ei? Să spui lucrurile pe care le spun ei? Să crezi în idolii în care cred ei? Să decizi la fel cum o fac ei? Crezi că poți fi ca ei? Scult TV, singura emisiune realizată integral de licenii reghineni, fiecare vineri seara la Dare din TV. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la Jurnal de Reghin. Vă invit să parcurgem împreună știrile zilei. Componenții Consiliului Local Reghin s-au reunit în ședință ordinară joi 29 octombrie de la ora 15 la sediul primăriei Reghin. Ordinea de zi a cuprins 30 de proiecte de hotărâre, la care au mai fost adăugate alte 3. Toate au fost adoptate de consilieri. Ședința a fost transmisă în direct la Dareghin TV. Consilierii locali ai municipiului s-au întrunit în ședință ordinară joi 29 octombrie de la ora 15 la sediul primăriei Reghin. Ordinea de zi a cuprins 30 de puncte, inclusiv discuții diverse. Pe lângă acestea au mai fost adăugate 3 puncte suplimentare. Toate au trecut de votul consilierilor. Astfel au fost supuse votului rectificarea de buget pe anul în curs, stabilirea taxelor și impozitelor pentru anul următor, aprobarea planului de ocupare a funcțiilor publice pentru anul 2016. De asemenea, a fost votată afirmativ înființarea compartimentului Centrul de Informare Turistică Reghin și cel privind însușirea variantei finale a proiectului STEMEI municipiului Reghin. De asemenea, s-a aprobat alocarea din bugetul local a sumei de 4.200 de lei în vederea participării delegației Bibliotecii Municipale Petru Maior din Reghin și a Muzeului Etnografic din Reghin la evenimentul Toamna Culturală Românească organizat în localitatea Viena din Austria în data de 27-29 noiembrie 2015, dar și a sumei de 3.400 de lei în vederea participării directorului Casei de Cultură a Tineretului George Enescu din Reghin la expoziția itinerantă cu tema în artă religioasă creștină, organizată în localitatea Roma din Italia în perioada 25-30 noiembrie 2015. Un alt punct ce a trecut de votul consilierilor a fost cel legat de aprobarea cooperării dintre municipiul Reghin și Liceul Tehnologic Lucian Blaga din Reghin în vederea organizării și desfășurării spectacolului caritabil Poveste de Crăciun, care face parte din proiectul comunitar Pe Tărâmul Poveștilor. Proiectele de hotărâre privind studiul de fezabilitate și declararea de utilitate publică și interes local a obiectivului de investiție, intersecție cu sens giratoriu a străzilor Iernuțeni și Gurghiului din municipiul Reghin și cel privind amplasarea pe domeniul public al municipiului Reghin a unor panouri de semnalizare a traseelor cicloturistice au fost și ele aprobate. Ședința de Consiliu de joi 29 octombrie a fost transmisă în direct la Dareghin TV.
Elita mediului de afaceri mureșane a fost premiată joi 29 octombrie în cadrul galei anuale Topul Firmelor. Evenimentul organizat de Camera de Comerț Mureș celebrează rezultatele obținute în cursul anului precedent. Peste 16.000 de firme au participat la întocmirea clasamentului, iar 740 dintre ele au fost premiate. Județul Mureș se află pe locul 10 în România ca cifră de afaceri, iar Reghinul rămâne al doilea cel mai prosper oraș mureșan după municipiul Reședința de Județ. Într-un cadru festiv și o atmosferă de sărbătoare, un hotel din Târgu Mureș a găzduit joi 29 octombrie gala Topul Firmelor Mureșene 2014. Evenimentul organizat de Camera de Comerț Mureș a ajuns la cea de-a 22-a ediție. Președintele instituției, Vasile Pop, arată că acest clasament are la bază criterii care dovedesc eficiența economică a societăților comerciale. Noi respectăm întotdeauna o metodologie stabilită de Camera Națională a Camerelor de Comerț și avizată de Ministerul de Finanțe, printre care cifra de afaceri este profitul din exploatare, rata profitului, eficiența utilizării resurselor umane și eficiența utilizării capitalului angajat. După acești indicatori și de asemenea, dacă o societate nu este în stare de insolvență, de radiere, reorganizare, aceasta iarăși nu intră. De asemenea, datoriile la bugetul statului, dacă sunt mai mari decât creanțele la bugetul statului, iarăși nu intră în clasament. La întocmirea clasamentului pe 2014 au participat 16.055 de societăți comerciale care au depus bilanțul contabil la Direcția Generală a Finanțelor Publice Mureș. Dintre acestea, în catalogul Topul Firmelor se regăsesc 740 de firme, locul întâi revenind unui număr de 443 de societăți. Organizatorii au acordat și distincții: diplomă pentru exportatorii de top, diplomă de excelență și trofeul de excelență. Au fost evidențiate și 10 femei manageri de succes, dintre care 3 sunt din Reghin. De altfel, Reghinul rămâne al doilea cel mai prosper oraș mureșean după municipiul Reședință de Județ. Zona Reghinului stă, zic eu, destul de bine. Avem acolo top societăți foarte bune și aș da exemplu: Irum Reghin, Mavi Prod, Hora, Gliga Company. Sunt multe firme, Dacia, Ghiocelul, nu vin acum exact în minte toate, dar sunt în orice caz firme foarte bune în Reghin și este o zonă bine, bine situată. Să nu mai vorbim cu Castamonu, care este firmă foarte mare. Eu mă bucur că am reușit și în acest an să fiu invitat și adică sunt în topul firmelor fruntașe din Județul Mureș, în special în domeniul meu, industria mobilei, unde am luat locul întâi la întreprinderi mijlocii. Sigur că acest loc reflectă rezultatele muncii noastre care am avut-o în anul precedent, nu numai a mea personală, ci a colectivului cu care lucrez, a muncitorilor în special. La festivitatea de premiere au luat parte și reprezentanții instituțiilor publice din județ, care i-au felicitat pe manageri pentru rezultatele obținute. Instituția prefectului felicită toate societățile comerciale care au participat astăzi aici, prin reprezentanții lor, și au fost premiați pentru că au dat dovadă de responsabilitate, de foarte multă muncă. În spatele acestor societăți este enorm de multă muncă. Și toți salariații acestor societăți au dat dovadă la rândul lor de responsabilitate, pentru că au făcut ca aceste societăți unde ei lucrează să fie pe locurile 1, 2 sau 3 în județul Mureș, în domeniile lor de activitate. Potrivit Camerei de Comerț Mureș, județul nostru se află pe locul 10 în topul României la capitolul cifră de afaceri. A intrat fără drept în locuința unei femei în etate și a încercat să întrețină relații sexuale cu ea. Este vorba despre un bărbat recidivist în vârstă de 32 de ani din comuna Crăiești, care în noaptea de miercuri spre joi a săvârșit mai multe infracțiuni. A fost sesizată poliția, iar pe numele făptașului a fost deschis un dosar penal. Aflați mai multe imediat în jurnal, acum să mergem la redacția Sport, unde ne așteaptă Marcela German.
Bun găsit! Astăzi, la știrile din sport, aflați că Avântul Reghin joacă pe teren propriu împotriva celor de la Sănătatea Cluj, sâmbătă 31 octombrie, ora 15. Alte informații sunt că Mureșul Rușii Munții dispută în deplasare la Târnăveni partida etapei a 13-a a Ligii a 4-a de fotbal, iar ASEA joacă la Chiajna, sâmbătă de la ora 16. Dar cu detalii vă aștept la Jurnalul de Sport. Distrugeri, violare de domiciliu și tentativă de întreținere de relații sexuale cu o femeie mai în vârstă. De aceste infracțiuni este suspectat un bărbat recidivist în vârstă de 32 de ani din Crăiești. Faptele s-au petrecut în noaptea de miercuri spre joi într-un sat din comună. O persoană de 32 de ani a pătruns fără drept într-o locuință, provocând unele distrugeri și încercând să întrețină raporturi sexuale cu o femeie mai în vârstă. În urma acestora a fost sesizată poliția. În cauză s-a deschis un dosar penal. S-au desfășurat activități de cercetare penală și investigative pentru a fi identificat autorul și s-a stabilit în timpul cel mai scurt că este vorba despre acest tânăr de 32 de ani, recidivist. Față de bărbat s-au efectuat cercetări sub aspectul comiterei infracțiunilor de distrugere, violare de domiciliu și tentativă de viol. A fost reținut pentru 24 de ore, iar parchetul de pe lângă judecătoria Reghin a făcut o solicitare instanței cu propunere de arestare preventivă. Întreg Liceul Tehnologic Ioan Bojor din Reghin a făcut act de prezență la Balul Bobocilor 2015, găzduit de Casa Municipală de Cultură Eugen Nicoară, joi 29 octombrie. La ediția din acest an s-au înscris 6 perechi de elevi de clasa a 9-a. Mișii Mister Boboc au fost aleși Delia Morariu și Cosmin Movilă. Pe lângă cele 3 locuri de pe podium au mai fost acordate premii pentru originalitate, stil și eleganță și popularitate. Miss Bobo 2015 la Liceul Tehnologic Ioan Bojor este... Morariu Delia! Iar Mr. Bobot 2015 este... Movilă Cosmin! Delia Morariu și Cosmin Movilă. O bucurie neașteptată i-au cuprins pe cei doi elevi de a noua când au aflat că au fost desemnați Miss și Mister Boboci Ioan Bojor 2015. Minunat, a fost o experiență de neuitat și nu mă așteptam. Cum ți s-au părut probele? Ușoare și foarte ok. Poate una care ți s-a părut ceva mai dificil? Cea cu cartea, pentru că... Crezi că a fost o colaborare între tine și partenerul tău? Da. Nu știu, ne-am străduit din greu să ajungem aici, să fim pe locul ăsta și... Dar chiar nu mă așteptam. Vrei să adresezi mulțumiri cuiva în mod special? Tuturor. Sunt foarte emoționat, mă bucur că am câștigat și a fost foarte frumos. Te așteptai? Nu mă așteptam. Adică, nu chiar la Mister, dar... A fost ceva probe mai interesante, mai ieșite din comun, care ți-au dat bătaie de cap? Nu, chiar nu a fost. Adică mă gândeam la ceva mai greu. Mulțumim profesorii care ne-au ajutat și tuturor care mi-au fost de susținere, care m-au susținut. La ediția din acest an a Balului Bobocilor s-a făcut o paralelă a anilor 80 versus anul 2015 și au fost înscrise să participe în competiție 6 perechi de elevi de clasa 9-a de la Liceul Tehnologic Ioan Bojor. Atât cei aflați în sală, elevi și profesori, rude și prieteni ai concurenților, cât și cei din culise s-au arătat mulțumiți de organizare. În fiecare an încercăm să ne perfectăm și felicitări tuturor și organizatorilor în mod special, concurenților pentru curajul pe care l-au avut de a-și arăta talentele în fața colegilor lor din școală.
Probele au fost complexe, iar juriul a punctat fiecare boboc în mod individual. Astfel au fost acordate titlurile de Miss Mister Originalitate, Miss Mister Stil și Eleganță, Miss Mister Popularitate, pe lângă cele trei locuri de pe podium. Sperăm din tot sufletul că s-a văzut și în public ce am lucrat noi pe scena aceea săptămâni la rând, chiar luni. Ne-am dat silința și asta e cel mai important. Copiii și-au dat din tot sufletul silința și noi la fel. Ne-a plăcut ce am făcut și cred că s-a văzut. Rezultatele au fost neașteptate? Pentru mine nu. Mi se par foarte corecte. Au fost ok. Chiar mai mult decât ok. Sunt foarte mulțumită. Așa că am și păstrat secretul până în ultima clipă. De asta au fost și reacțiile atât de sincere. Desfășurătorul a cuprins două secțiuni, concursul propriu-zis și partea artistică, prin cântec, dans și multe momente de pantomimă. Printre invitații în concert au fost Gențiana și trupa Legal. Publicul a fost foarte tare, publicul era un public foarte tare. Am văzut că unii au și cântat cu voi. Da, am auzit și noi că a început să urle și cânta versurile cu noi și asta ne bucură, pentru că vedem că totuși tineretul mai ascultă ce facem noi. Și asta e de bine. Înseamnă că am învățat textele noastre. Ce transmiteți prin textele voastre? Viața noastră, sentimentele noastre, fericire, tristețe, optimism. Ce să nu facă, ce să facă, să aibă grijă cu anturajele, mai ales și în piesa În familie am spus ai grijă cu anturajele, etică, și în piesă am explicat de ce. Deci am aici niște fete frumoase în spatele meu, pe care eu una o să le rog să danseze la următoarea piesă, cred că sunteți și voi de acord? Vreți să le vedeți dansând, nu? Un da mai hotărât, așa, că sunt foarte frumoase, nu? Deci, fetelor, știți ce aveți de făcut? Este o piesă foarte modernă și nouă. Continuăm! S-a lansat oficial prima carte motivațională pentru pacienții cu boli cronice. Volumul Virtuța Dormită este scris de medicul cardiolog Dan Fărcaș, care de 23 de ani conviețuiește cu boala Parkinson. Evenimentul de lansare a avut loc joi, 29 octombrie, în sala festivă a Universității de Medicină și Farmacie din Târgu Mureș. Autorul a fost copleșit de numărul mare de participanți și a mărturisit că mesajele pozitive pe care le-a primit deja de la cititori l-au determinat să înceapă seria a doua a lucrării Virtuța Dormită. Avem detalii imediat în jurnal, după ce vorbim cu Crina Casoni despre tendințele previziunilor astrale pentru ziua de sâmbătă. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit! Trigonul lunii cu Venus sporește importanța iubirii, a nobleței sufletești și aduce sufletul pe primul plan. Astăzi sunt șanse mari să predomine gesturile frumoase. Berbecul vrea să capete încredere în el însuși. Leul este pândit de dușmani, scorpionul nu mai are timp de propriile activități, iar vărsătorul este șeful casei. Dar cu mai multe amănunte vă aștept în câteva minute la Jurnal de Astre. Sala festivă a UMF Târgu Mureș s-a dovedit neîncăpătoare cu ocazia lansării volumului motivațional Virtuți Adormite, semnat de medicul Dan Fărcaș. Evenimentul a avut loc joi seara și a fost organizat în cadrul unei ample manifestări culturale, prin care UMF marchează 70 de ani de existență. Emoționat și copleșit de numărul mare de participanți, autorul originar din Reghin a vorbit celor prezenți despre cartea sa, care s-a născut din propria experiență și studiu aprofundat. Sunt foarte bucuros, este un vis împlinit, este doar un pas în realizarea marelui meu vis, acela de a înființa Centrul Național de Educație a Pacienților cu boală Parkinson, pentru că Virtuța Dormită este mai mult decât o carte. Este un proiect al unui program educațional menit să-i ajute pe pacienții cu boli cronice și nu numai pe pacienții cu boli cronice, dar și pe oamenii sănătoși care vor să își schimbe tiparul mental, să gândească pozitiv, să găsească frumusețea vieții și să caute răspunsul la întrebările lor prin introspecție profundă. Între participanții la lansarea de carte s-au numărat medici, profesori universitari, studenți, pacienți și oameni interesați de literatura motivațională. Momentul a fost pus la cale împreună cu organizatorii Bookfest din cadrul UMF. Acest moment a fost îndelung premeditat și ales foarte bine. Anul acesta, universitatea noastră împlinește 70 de ani de existență. În acest an aniversar numit UMF 70 avem foarte multe evenimente.
în această lună evenimentul major este Bookfest sau acest festival târg expozițional de carte și în cadrul acestui eveniment au loc mai multe lansări de carte, printre care și cea de care discutăm astăzi. Doctorul Fărcaș face un lucru extraordinar, eu am încercat să-l susțin și îl susțin de când sunt prefect, pentru că de atunci ne cunoaștem. Face un lucru deosebit pentru că militează pentru o cauză nobilă și anume aceea de a arăta că și bolnavii de această boală groaznică care este Parkinsonul, deci și bolnavii care suferă de această boală sunt oameni și că ei pot fi integrați și ei pot și trebuie să trăiască ca ceilalți oameni și asta este un lucru extraordinar. Doctorul Fărcaș a încercat și a reușit să strângă în jurul dânsului oameni de bine, oameni cu suflet, care să-l sprijine în această cauză nobilă. Eu cred că a reușit și o să-l sprijinim în continuare, eu personal, cât și instituțional, dacă ne referim la instituția prefectului. Dan Fărcaș este reghinean la origini. Practică meseria de medic cardiolog, dar în paralel este implicat în asociațiile dedicate bolnavilor de Parkinson, fiind unul dintre pacienții cu această boală. Renumele său vine din activitățile în sprijinul bolnavilor, dar și din faptul că și-a împărtășit experiența de viață cu cei din jur, ajutându-i să depășească momentele de cotitură. Reacțiile celor care au răsfoit deja cartea au fost un imbolt pentru autor să continue proiectul. Sunt deja cititori care mi-au trimis punctele lor de vedere, care sunt absolut încântătoare, pozitive, care nu fac decât să mă umple cu energia necesară continuării drumului pe care l-am început. Deja vă spun un secret, m-am apucat de cea de-a doua carte, continuarea Virtuța Dormite, seria a doua. Fondurile obținute în urma evenimentului de joi vor ajunge la Clubul Pacienților cu Boala Parkinson Mureș, în vederea înființării Centrului Național de Educație pentru Pacienții cu Boala Parkinson. Cititul a fost subiectul principal de discuție vineri 30 octombrie la Biblioteca Municipală Petru Maior din Reghin. Aceasta deoarece elevii ai Liceului Tehnologic Lucian Blaga, alături de profesori și bibliotecari, au organizat o dezbatere pe această temă în care au subliniat importanța cititului. La activitate au participat elevi de clasa a noua. Vorbim pe larg despre acest eveniment, dar înainte trecem pe la redacția Meteo pentru avanpremiera jurnalului de vreme. A citi sau a nu citi, de ce lecturăm, iar dacă nu, care sunt motivele care ne împiedică? Aceasta a fost tema dezbaterii organizate la Biblioteca Municipală Petru Maior vineri 30 octombrie. La activitate au participat elevi de clasa a noua ai Liceului Tehnologic Lucian Blaga. O activitate pe teme de... este o dezbatere pe teme de bibliotecă, pe teme de lectură. Citim sau nu citim, dacă citim, de ce citim și dacă nu, de ce nu ne place să citim. Asta ar fi o parte a activității. Pe de altă parte, aș vrea să prezint biblioteca, să spun câteva cuvinte despre istoricul bibliotecii și despre regulile de înscriere. Elevii prezenți au vorbit despre importanța cititului alături de colegi și profesori. Bibliotecarii au mărturisit că sunt elevi care frecventează des instituția pentru a citi ori împrumuta cărți. Da, este important din mai multe puncte de vedere. Citești de obicei? Da. Pentru școală, suplimentar? Nu, alia nu prea, dar ce nu este obligatoriu, mai mult. Da, prefer biblioteca și cărțile electronice nu cred că sunt bune, pentru că strică și ochii și... Ai mai fost până acum aici la bibliotecă? Da, am fost. Și cum ți se pare? E ok să vii să citești aici? Da, eu de obicei nu stau aici, îmi iau cărțile și le duc acasă. Da, eu susțin cu tărie, clar, că este foarte important să citim. Da, vin copii, vin. Acum n-aș putea să spun că este rând la ușă, dar marea majoritatea copiilor vin din diferite motive, ori pentru că au lectură suplimentară, ori pentru că pur și simplu le place să citească. Avem și sala Biblionet, unde ei pot folosi calculatoarele gratuit, ceea ce este un punct în plus. Și da, vin. Cititul este un proces care menține mintea activă, îmbunătățește vocabularul, ajută la descoperirea altor culturi și locuri din lume, îmbunătățește concentrarea, disciplina și totodată memoria.
Sărbătoarea de Halloween a fost importată de câțiva ani și în România. Astfel de petrecere în care toată lumea se deghizează în vampiri și vrăjitoare, schelete, păianjeni, fantome sau pisici negre, va avea loc și în Reghin sâmbătă, 31 octombrie, de la ora 22, la un cunoscut pub din centrul orașului. Așadar, sunteți invitați cu toții la Halloween Party, într-o atmosferă și un decor original. Bine v-am găsit! Sâmbătă vom avea parte de un cer senin. Mercurul din termometre urcă în Reghin până la valoarea de 12 grade, iar în Târgu Mureș va ajunge la 11 grade Celsius. Cu mai multe informații ne revedem la final de jurnal. Sărbătoarea de Halloween a ajuns, cel puțin pentru americani, cea mai importantă sărbătoare după cea a Crăciunului. Având în vedere influența culturii americane asupra întregii lumi, tendința este ca această sărbătoare să fie importată de cele mai multe popoare de pe pământ. Nici Reghinul nu se lasă mai prejos, astfel că un cunoscut pub din centrul orașului promite pentru sâmbătă 31 octombrie de la ora 22 o petrecere pe cinste. Da, un spirit comercial, pentru că obiceiul veni din America și America se confundă cu comercialul și anul acesta o să organizăm o petrecere de Halloween, mâine seară, sâmbătă. Clienții noștri, știu, vor veni costumați. Ceea ce îmi place e că aproape toți, dacă nu chiar toți, fiecare va veni costumat original. Va fi un eveniment frumos, chiar frumos de văzut și de luat parte la el. Așa cum ne-am obișnuit, surprizele nu vor lipsi nici anul acesta de Halloween Party. Urmează mâine, înainte să deschidem, să împreună cu colegii să decorăm. Poate niște premii, surpriză, cel mai inedit costum, cel mai original costum. E surpriză. Și ofertă din partea casei? Tot surpriză. Invitații? Invitațiile sunt făcute pe Facebook, clienții le știu, să vină și să vadă. Pentru că va lua parte mai multă lume decât de obicei și mai multe generații, o să fie muzică pentru toată lumea. Așadar, în noaptea de sâmbătă 31 octombrie spre duminică 1 noiembrie, redeveniți copii și deghizați-vă. Faceți uz de dovleci luminați, măști lugumbre, costume de vampir și vrăjitoare, schelete, păianjeni, fantome și pisici negre și întreceți-vă în glume și farse care să vă stârnească zâmbetul și râsul. Rămâneți alături de Dareghin TV. Vineri 30 octombrie de la ora 19, Georgiana Stuparu realizează o nouă ediție a emisiunii School TV. Invitați sunt Miss și Mr. Boboc 2015 ai Liceului Tehnologic Ioan Bojor. De la ora 21 urmăriți prima parte a spectacolului Balul Bobocilor de la Liceul Tehnologic Ioan Bojor. Sâmbătă de la ora 17 vă invităm la film documentar. De la ora 19 urmăriți momente din cadrul Festivalului de Chitară Acoustic Live. Iar de la ora 21 puteți vedea cea de-a doua parte a Balului Bobocilor de la Liceul Tehnologic Ioan Bojor. Doamnelor, domnilor, știrile zilei se încheie aici. Veți vedea în câteva minute rubrica În echilibru, realizată de Andrada Elisan. Apoi jurnalul de astre și știrile din sport, iar la final vom avea și prognoza meteo. Eu vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară frumoasă. La revedere! Restaurant Monte Carlo vă invită la Revelion 2016. Într-o atmosferă deosebită, cu un renume deja câștigat, sunteți așteptați la cumpăra dintre ani să vă simțiți extraordinar în compania unor invitați de mare. Formația Vasile Soporan, Florina Oprea, Anuța Toncean Crișan, maestrul de ceremonii Adi Soporan, invitat special Pavel Stratan. Focuri de artificii și numeroase surprize. Meniu 250 lei de persoană. Pentru informații și rezervări, telefon 0748 902 336. Monte Carlo, un revelion de vis. Muzica.
vă tratăm cu căldură. Vă oferim cazane pe combustibil solid Atmos și Wisman, șeminee pe bază de peleți. Centrale pe gaz cu condensare Beretta și Wisman, cu randament superior, cu până la 25-30% mai mare față de o centrală termică tradițională. Servicii în garanție și post-garanție. Consultanță tehnică specializată gratuită. Program Rabla pentru centrale termice. Posibilități de finanțare cu credit bancar. Ne găsiți în Reghin, strada Gurghiului numărul 1 sau la telefon 0265-307-221. Delta Term. Noi vă tratăm cu căldură. Viață planurilor tale. Niagara, universul curățeniei tale. Singura spălătorie și uscătorie profesională de covoare cu servicii complete la cele mai mici prețuri. Spălare covoare cu perie monocilindrică, clătire și centrifugare, uscare în 8 ore, în uscătorie profesională, la doar 5 lei metrul pătrat. Livrare în 24 de ore, indiferent de starea vremii. Transportul este gratuit de la și la domiciliu. Comenzi la telefon 0745 377 779. Spălătoria Niagara, Reghi, strada Izvorului, numărul 11. Bun găsit la o nouă ediție în Echilibru. Dacă sunt întrebate de ce nu renunț de tot la fumat, fiindcă oricum fumez foarte puțin, spun că dacă încep să-mi propun să renunț, o să mă preocup și mai mult cu fumatul. Încercând să suprimi o pornire, un gând legat de un comportament, nu? Acesta revine cu și mai mare forță în minte. Efectul paradoxal al supresiei. În literatura de specialitate poartă denumirea de efectul ursului alb. Încearcă să nu te gândești la un urs alb. Asta l-a sfătuit cândva tânărul Dostoevski pe fratele lui mai mic, recomandare care l-a ținut într-o stare de perplexitate pe cel mic. Cu cât încerci să suprimi un gând, cu atât mai tare te obsedează. Încearcă să nu te gândești la rezultatul analizelor până nu sunt gata, încearcă să nu te gândești la întâlnirea de mâine cu un posibil angajator, încearcă să nu te gândești la purtarea dureroasă a unui prieten, încearcă să nu te gândești la nenorocirea prin care ai trecut când erai fetiță. Suprimarea unui gând presupune două lucruri. Unu, planul, să suprim gândul, și doi, realizarea planului, adică stoparea tuturor gândurilor cu tema respectivă plus stoparea planului însuși. Deci paradoxul. Suprimarea pare să însemne a ști și a nu ști în același timp. Prin sarcina de suprimare a gândului, mintea e instruită la ce să nu se gândească. Așa că o să vă cer pe durata acestei emisiuni să nu vă gândiți la un urs alb. Succes! Vorbeam data trecută despre tulburarea obsesiv-compulsivă. Acea condiție patologică în care se află un individ a cărui viață mentală este dominată de obsesii, idei, gânduri, imagini mentale care sunt trăite ca inadecvate, intruzive, nedorite, adică pătrund pe nedrept în mintea persoanei și pentru a fi neutralizate le generează o serie de comportamente repetitive,
persoana verifică să nu fie contaminată, infestată clanța, scaunul cu sida, cu microb de cancer, verifică de 7 ori gazul că a fost închis, lumina înainte de a pleca de acasă și tot nu obține vreodată certitudinea. Adică îndoiala îl urmărește pretutindeni. Persoana încearcă să reziste acestor impulsuri, dar în cele din urmă cedează acestora pentru că este singura cale prin care se neutralizează neliniștea lui imensă, anxietatea, cum o numesc specialiștii, asociată cu aceste gânduri. Groaza că un gând oribil care se trece prin minte e suficient pentru a genera un eveniment în plan real și atunci trebuie neapărat să întreprinzi ceva ca să împiedici această profeție să se realizeze, face ca persoana obsesiv-compulsivă să arăt, spre exemplu, fotografia cu fiul său scăldându-se într-un râu, fiindcă mintea lui nu poate evita această obsesie supărătoare că dacă nu face asta, copilul moare din cauza lui. Individul recunoaște absurditatea acestor legi complet arbitrare. Chiar dacă îngrijorarea nu e în legătură cu probleme reale, ci doar imaginate ca posibile, aceste obsesii, nu? Un produs pur mental, îi controlează viața și îl constrâng să-și asume responsabilitatea de a le preîntâmpina. Este prezentă la acești indivizi o tendință puternică de a reflecta asupra propriilor procese mentale și numită conștiință de sine cognitivă. Cei care nu trec cu vederea nimic din ce li se întâmplă în mintea lor și care se concentrează intens și astfel investesc supliment orice imagine mentală sau idee. Și culmea asta contribuie la estimarea mai negativă a gândurilor. Așadar, sfătuindu-l pe individul cu această condiție să nu se gândească la mâinile lui murdare, pentru că de fapt nu sunt murdare, e un sfat practic inutil, irealist. E ca și cum v-aș ruga pe dumneavoastră să ignorați acest urs uriaș pe care îl voi ține în această emisiune în brațe. Atât sunt de pregnante și predominante gândurile obsesiv-compulsivului, încât ele blochează și acaparează întreg peisajul mental. Ele sunt tot timpul acolo. Așa că nu să renunț la acest urs, pentru că el nu pleacă când vreau. Sau pleacă, iată, dacă mă spăl de 70-80 de ori pe mâini sau dacă mi-aranjez cărțile din bibliotecă într-o anumită ordine inventată de mine. Singurul urs uriaș pe care l-am găsit între jucările copilor mei a fost acest urs maro. Deși în literatura de specialitate ursul e alb, cum spuneam, cred că ideea o să ajungă la telespectatorii mei. Toți avem gânduri intruzive, nedorite. Partea bună e că reușim să le dăm repede uitării. În cartea The Man Who Couldn't Stop, autorul alcătuiește o metaforă frumoasă. Obsesiile obsesiv-compulsivului sunt asemeni unor fulgi de zăpadă care coboară calm din cer pe timpul verii. Cade un fulg, ok, e în regulă, putem să dăm uitării, bizareria. Însă, în universul obsesiv-compulsivului, fulgii cad fără oprire. Până îmbracă întreg peisajul mental în alb. Sunt peste tot, pe timpul verii, acaparând funcționarea firească a proceselor mentale. Dacă era sânge infestat cu HIV pe șervețelul de unică folosință imaculat pe care l-am folosit, persoanele dominate de aceste frici ajung să evite situații absolut normale, nu ținutul în brațe al unui bebeluș sau conducerea unei mașini. Sau dacă nu poți să evite acest eveniment, ținutul unui bebeluș în brațe de o persoană terorizată de semnificația și puterea de influența unui gând trecător, dacă scap copilul pe scări, dacă îi bag mâinile în ochi, atunci pornește un ritual care să-l ajute să neutralizeze gândul profetic și numără sau rostește câteva fraze specifice. Un alt caz descris în literatura de specialitate este cel al unei femei de vârstă mijlocie care era paralizată de frică de numerele 5 și 6. Dacă în drumul ei întâlnea o mașină cu unul din cele două numere pe magice, pe plăcuța mașinii, se simțea constrânsă să-și oprească mașina pe margine și să aștepte sosirea unui număr norocos care să contracareze numerele ghinioniste. Altfel, era convinsă, ceva îngrozitor urma să-i se întâmple mamei ei. Și uneori ajunge să petreacă ore întregi închisă în propria mașină, așteptând ca soarta să permită, nu, reluarea drumului. Și după ce devine mamă, obsesia se mută asupra fiului ei. Pacienta e convinsă că la cea mai mică greșeală a ei, băiatul va orbi. Dacă se întâmplă să treacă printr-un loc
unde înainte a trecut o persoană cu probleme de vedere, se simte obligată să-și arunce încălțămintea. Sau la auzul cuvântului oftalmolog, obsesia ei se declanșează. Vedem iar cum compulsiile sunt comportamente magice menite să contracareze importanța și influența unor gânduri. Mintea este asaltată, copleșită de insistențele unei imagini mentale sau gânduri absurde, care par să se ivească dintr-o zonă a minții care nu-i aparține individului. Nu? Ca și cum creierul ar fi deturnat și întrebuințat într-un mod complet greșit și în detrimentul celui în care posesia se află de drept. Și individul recunoaște iraționalitatea acestor gânduri. Dar sentimentul fiziologic că ceva nu e în ordine, e atât de copleșitor încât se întoarce acasă să verifice dacă ușa este închisă, atât de des încât e incapabil să păstreze un job. Nu? Sau numără pașii de la mașină la clădirea unde urmează să aibă loc interviul pentru un posibil loc de muncă, sperând și rugându-se ca numărul final de pași să fie, nu știu, pătrat perfect sau un număr prim. Fiindcă altfel va trebui să se întoarcă să refacă numărătoarea. Deși o parte din creierul îi știe foarte clar că interviul începe într-un minut și el își compromite șansele de a fi angajat. Sunt afară număr pașii și pierde încă o șansă de angajare. Până prin anii 60, specialiștii din psihiatrie, psihologie, apreciau că nu prea există căi de eliberare a pacientului de sub controlul obsesiilor și compulsiilor. Electroșocuri, psihochirurgie, psihanaliză, nimic nu părea să funcționeze. Apoi au apărut antidepresivele, inhibitori selectivi ai recaptării serotoninei care păreau să funcționeze, mă rog, funcționau ca pe jumătate din pacienți și atunci 60% dintre simptome erau imposibil de îndepărtat. Dar apoi a fost dezvoltată procedura care avea să devină protocolul standard de intervenție în tulburarea obsesiv-compulsivă. Expunere și prevenirea răspunsului. Ce presupune aceasta? Persoana anxioasă este stimulată cu obiectul obsesiei sale, dar nu îi se permite să aleagă calea ușoară de ușurare, executarea compulsiei, spălarea pe mâini, să spunem. Adică anxietatea lui trebuie să ajungă la cote maxime și mai sus de atât nu are unde să mai urce, doar să coboare, să revină la niște niveluri acceptabile. Și odată ce pacientul simte că anxietatea extremă se disipează singură, fără să recurgă la ritualul lui obișnuit de neutralizare, teoria spune că individul va scăpa de frică și va începe să se recupereze. Și această intervenție cuprinde o serie de experimente comportamentale și mentale prin care individul se expune repetat și susținut la obsesie într-o diversitate de situații pe care le evita până acum. Și se încearcă ocolirea răspunsului cu care era obișnuit pacientul până atunci, angajarea într-un ritual. Sigur, pacienții vor evita să se angajeze prevenția răspunsului atunci când neliniștea și spaima lor fiziologică sunt foarte ridicate, astfel încât terapeutul începe de obicei intervenția cu situații ușoare, moderate. Scopul acestor tehnici și experimente este să testeze adevărul convingerilor individului obsesiv-compulsiv. Să descopere împreună cu terapeutul său dovezi pro și contra valorii pe care o acordă el gândurilor intruzive și să formuleze o explicație alternativă. De ce? Cu bază în realitatea fizică și neurologică. Adică îl ajută să-și normalizeze relația cu gândurile sale, să le accepte, să nu mai lupte să le suprime, ci mai degrabă să le înlocuiască cu alte activități precise de distragere, nu? Cu niște talismane utile, dar ancorate în viața reală. În această terapie extrem de importantă, individul descoperă cum să fie atent la modul în care ia naștere dialogul acesta interior legat de nevoia lui de a controla gândul și cum există o serie de erori de judecată, distorsiuni care îi caracterizează gândirea și învață să suporte prezența unor gânduri nedorite. Pur și simplu să le suporte. Și să corecteze efectul lor puternic într-un mod benefic pe termen lung, nu așa cum sunt ritualurile compulsive. Învață că aceste gânduri sunt produse ale unor circuite cerebrale care încep să dea greș în sarcina lor de a detecta niște erori. Și astfel ajung să transmită în mod intens și persistent, să zicem, impulsuri nervoase, ca un program de calculator conceput pentru a detecta erorile de sintaxă care o ia razna și începe să sublineze cu roșu toate cuvintele dintr-un document, chiar și pe alea scrise corect. Îl învață să fie atent în relația cu mintea sa, la modul în care mintea lui interpretează obsesia
Și să fii atent nu asupra obsesiei, nu asupra conținutului obsesiei. Obsesiile pacienților nu se deosebesc semnificativ de obsesiile persoanelor normale. Astfel, pacienții pot afla cu surprindere că aceste gânduri intruzive au un caracter universal. Pot primi chiar lista cu cele mai comune gânduri și impulsuri normale versus anormale, colectate încă de prin anii 70 de doi cercetători. Conținutul gândurilor nedorite au un caracter universal. Dacă amesteci gândurile unei persoane non-clinice cu cele unei persoane diagnosticate, diferența e nesemnificativă. 9 din 10 indivizi trăiesc experiența mentală a unor gânduri bizare, extravagante. Uite, sunt lângă tipul ăsta, așteptăm împreună, așteptăm metrou pe același peron, dacă îl împing pe șine. Bun, dar gândul traversează mintea atât de rapid, îi se acordă atât de puțin atenție și semnificație, încât pare că nici nu a pus să-l percep ca pe un gând adevărat. Sosește metroul, urci, se închid ușile, ai uitat complet de ciudățenia pasageră. Tulburarea obsesiv-compulsivă nu poate fi vindecată complet în sensul tradițional al vindecării. Nu se ia ca o răceală și nici nu trece ca o răceală. E prezentă dintotdeauna o vulnerabilitate născută care face posibil debutul acestei suferințe. Dar oamenii care suferă de această condiție pot primi ajutor. E un ajutor extrem de bine conceput și bine țintit, care le permite să funcționeze decent și viața lor mentală să nu-i mai terorizeze. Ursul absurd e tot acolo, nu? Doar că nu mai trebuie să-l porți pretutindeni în brațe. Rămâne, dar e undeva într-un colț îndepărtat. Cam asta a fost pentru astăzi. Sunt Andrada Elizan, vă aștept în fiecare zi de vineri la câteva minute de psihologie. Bine v-am regăsit! Berbec, vă agitați mult din cauza activităților nefinalizate la timp, pentru care ați putea fi penalizat. Aveți tendința să faceți din țânțar armăsar și reușiți să-i convingeți pe cei din jur să fugă de dumneavoastră. Taur, succesele dumneavoastră financiare provoacă reacții de invidie din partea celor din anturaj, dar de această dată sunteți decis să le și răspundeți. Gemeni, e necesar să vă păstrați calmul și să nu luați în seamă comentariile celor ce în realitate vă dușmănesc. Primiți o invitație din partea persoanei iubite ce ascunde o surpriză. Rac, orice discuție cu familia vă enervează, mai ales că nu aveți cum să le demonstrați cât de mult munciți. Iubirea le bate la ușă celibatarilor, așa că încep să se gândească la mariaj. Leu, păreți mai melancolic, dar în realitate sunteți dezinteresat de ce se petrece în jurul dumneavoastră. Seara sunteți convocat la o petrecere și vă reveniți. Fecioară, vi se reproșează că vă neglijați familia și nu știți ce atitudine să adoptați. Argumentele dumneavoastră par cam naive, dar brusc deveniți lipsiți de orice reținere și răspopiți pe toți. Cu detalii despre următoarele 6 zodii revin imediat. Pentru griji și nevoi, vino la noi. Sece Ramina, distribuitor Tărâțe Șrot și Floarea Soare. Mălai Furajer, furaje pentru pui, concentrate pentru porci, viței, pui. Materiale de construcție, ciment, van, lavabile, rigips, plase sudate, mărfuri industriale, pilote, lejerii de pat, articole de bucătărie și cadouri. Toate la cele mai mici prețuri. Reghin, strada Ierbuțeni, numărul 124. Telefon 0746-108-567 sau 0265-512-649. Sece Ramina, soluția nevoilor tale. Institutul SETAR organizează cursuri pentru obținerea atestatelor de șoferi, marfă, persoane, agabaritic sau taxi, manageri, coordonatori, conducători ADR, instructori auto, profesori de legislație rutieră. Cursurile și examenele au loc în Reghin. Înscrierile se fac în cartierul Unirii, blocul 4, în incinta magazinului de piese auto. Informații suplimentare la telefon 0753-929-800. Farmacia veterinară ProVet, de 18 ani pe piața produselor de uz veterinar.
din dragoste pentru animale, vă oferim la cele mai accesibile prețuri. Medicamente de uz veterinar, hrană și accesorii pentru animale de companie, furaje concentrate și premixuri medicamentoase pentru animale din gospodărie, produse hormonale, antiparazitare interne și externe, dezinfectante pentru adăposturi. De luni până vineri, între orele 8-19, sâmbăta între orele 8-15. Informații la telefon 0265 511 845. Northern Lore vă așteaptă în depozitul amenajat recent pe strada Gurghiului numărul 63, lângă fabrica de bere. Aici găsiți obiecte sanitare, materiale electrice și întreaga gamă de șuruburi, toate sub același acoperiș. Northern Lore asigură transport gratuit în Reghin și în împrejurim. Prețuri fără concurență. Strada Gurghiului numărul 63, lângă fabrica de bere. Northern Lore vă așteaptă cu o gamă largă de produse, materiale de construcții, materiale de izolații și hidroizolații, sisteme de acoperișuri, cherestea rășinoase, materiale pentru finisaje, sisteme de cărămizi, BCA și vopsele lavabile. Northern Lore, strada Pandurilor numărul 136 și strada Gurghiului numărul 63. Continuăm previziunile astrale pentru sâmbătă. Balanță. Primiți vești de la o persoană din străinătate care vă roagă să-i faceți niște favoruri pe care le-a refuzat luna trecută. Sunteți mult preocupat pentru a-i satisface dorințele întârziate. Scorpion. Deși ați promis unui bun amic că l-ajutați în continuare, nu mai aveți suficient timp nici pentru propriile activități. Adoptați împreună un program comun de perfecționare. Săgetător, îi stimulați pe cei din anturaj prin optimism, dar în ceea ce vă privește, cam vedeți totul din preajmă în negrul. Este posibil ca de vină să fie persoana iubită care lipsește la apel. Capricorn, nu aveți chef de nimic, munca vi se pare cam plictisitoare, iar conversațiile colegiale au devenit pentru dumneavoastră prea obositoare. Seara cineva drag vă convinge că viața dumneavoastră este foarte frumoasă. Vărsător. Tot prietenii sunt aceia care reușesc să vă scoată din marasmul melancoliei, însă trebuie să plecați mai devreme de la serviciu. Seara, indispozițiile sunt date uitării și vă dedați exceselor. Pești. Profitați de magnetismul pe care îl emanați și cuceriți atenția celor din anturaj. Vă simțiți cu adevărat șarmant, așa că și celelalte activități parcă se fac de la sine. Acestea au fost previziunile astrale pentru sâmbătă. Sunt Crina Casoni, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Bun găsit la știrile din sport! În etapa a 10-a, Ligia 3-a de fotbal, Avântul Reghine joacă pe teren propriu împotriva celor de la Sănătatea Cluj. Meciul este programat pentru sâmbătă 31 octombrie, începând cu ora 15. Elevii lui Vili Stoica sunt hotărâți să încheie cu fruntea sus partida pe care o dispută în fața suporterilor reghineni. Cele 3 puncte pe care le pot obține le vor consolida poziția de lider al seriei a 5-a. Rezultatele din actuala ediție de campionat îi obligă pe reghinenii de la Avântul să-și adjudece punctele puse în joc pentru etapa 10-a. Jucătorii se simt datori și față de suporterii în fața cărora vor disputa partida cu Sănătatea Cluj. Meciul este programat pentru sâmbătă 31 octombrie, ora 15. O echipă bună, Sănătatea, au
dar cu jucători foarte buni de prima ligă, care au sute de meciuri în prima ligă. Noi jucăm acasă, ca la orice meci vrem să luăm toate punctele. Lotul echipei din Reghin nu suferă de jucători indisponibili. Există un singur accidentat din rândul juniorilor de rezervă. Istoricul întâlnirilor dintre reghineni și clujeni arată un avantaj al celor de la Avântul, care și în meciurile ediției trecute de campionat au învins de fiecare dată sănătatea. Înaintea partidei de sâmbătă, reghinenii sunt liderii seriei, cu 22 de puncte obținute în 7 victorii și un egal. Au pierdut o singură dată, confruntarea cu CSM Sighet. De cealaltă parte, clujenii sunt pe locul 7, cu 13 puncte. Fluierul de start al întâlnirii se dă la ora 15. Mureșul Rușii Munți dispută în deplasare partida etapei a 13-a a Ligii a 4-a de fotbal. Echipa antrenată de Ovidiu Mărginean întâlnește la Târnăveni Unirea Tricolor, sâmbătă, de la ora 11. Este practic disputa dintre ocupantele locului secund și a locului 15, formații despărțite de 23 de puncte. Vor să obțină toate cele 3 puncte ale partidei, contând pentru etapa 13-a. Echipa de Liga a 4-a, Mureșul Rușii Munți, se deplasează la Târnăveni pentru partida cu Unirea Tricolor. Meciul este programat sâmbătă, 31 octombrie, ora 11. Etapa următoare vom avea o deplasare la Târnăveni, o echipă destul de imprevizibilă, având în vedere că câștigă meciuri considerate dificile și pierde meciuri ușoare. Noi sperăm să câștigăm și să ne menținem pe poziția secundă. Cei din Rușii Munți nu vizează doar cele 3 puncte, ci și să-și păstreze poziția de lider la capitolul goluri înscrise, 62. De altfel, echipa antrenată de Ovidiu Mărginean are un parcurs excelent în actualul sezon. După 12 etape, totalizează 31 de puncte, din 10 victorii și un egal. Adversarii de sâmbătă sunt însă pe locul 15, cu doar 8 puncte acumulate în campionatul curent. Trecem acum la prima scenă a fotbalului românesc. Următoarea partidă pentru ASEA Târgu Mureș este în deplasare la Chiajna pentru revanșa cu Concordia, echipă care i-a eliminat pe mureșeni din Cupa Ligii în urmă cu 2 săptămâni. Partida se va disputa pe singurul teren sintetic din Liga 1 și va avea loc sâmbătă de la ora 16. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile din sport. Sunt Marcela German și vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Bine v-am regăsit! Ziua de sâmbătă va fi frumoasă, iar cerul va fi lipsit de nori. Termometrele vor indica valoarea de 12 grade Celsius în Reghin, iar în Târgu Mureș va ajunge la 11 grade. Pentru Ludu și Iernu sunt estimate 12 grade. 11 vor fi în Sighișoara și la Batoș, 10 în Sovata, iar în Stâncen vor fi 9 grade. Potrivit datelor anunțate de meteorologi și în afara județului nostru, vremea va fi frumoasă. În Brașov sunt prognozate 10 grade Celsius, 11 vor fi în Bistrița și la Sibiu, iar în Cluj-Napoca sunt estimate 10 grade. De asemenea, pentru Alba Iulia termometrele vor indica valoarea de 10 grade Celsius, iar în București temperatura maximă va fi de 11 grade. Sâmbătă noaptea se preconizează un cer lipsit de nori. Pentru Reghin termometrele vor indica valoarea de minus 2 grade, iar în Târgu Mureș minus 3. Pe parcursul zilei de duminică, cerul va fi senin în continuare. În Reghin sunt estimate 11 grade, ca și în Târgu Mureș. Doamnelor și domnilor, jurnalul de vreme se încheie aici. Sunt Andrada Șerban, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere! Magazinul Dan te așteaptă cu o gamă largă de produse și multe promoții. 15% reducere la sobele din promoție, aparate fitness și întreținere corporală, peste 500 de modele de biciclete, reducere 10%, accesorii Shimano și cauciucul Rubena, reducere 20%, articole pentru copii, cărcioare, triciclete, mașini electrice, reducere 10%, 20% reducere la drujbă.
Reghin, strada Gării, numărul 3. Magazinul Dan, totul pentru tine și casa ta. Restaurant Daria, destinația exclusivă a evenimentelor speciale. Restaurant Daria Reghin vă așteaptă într-un cadru perfect.